Astăzi vom reacționa la cele mai creepy lucruri pe care le-au găsit oamenii în podul de la casa lor. Și gândiți-vă că în acest videoclip oamenii au găsit alți oameni în podul de la casa lor. Deci eu zic că o să fie ceva foarte, foarte creepy. Și gândiți-vă, fraților, că nu doar atât, multe alte lucruri horror, nu doar alți oameni, dar cred că să găsești un alt om la tine în pod e cam cel mai creepy lucru pe care poți să-l găsești. Adică și dacă găsești, să zicem, o păpușă Chucky sau o tablă Ouija, mare chestie, bro, ăla e un alt om, ești de bun. 13 cele mai creepy lucruri găsite. Numărul 1. Let's go. Ianuarie 2018. Police station in Boston would receive a call from a family reporting a suspicious smell all throughout their house. Ok, poliția din Boston a primit un apel de la o familie care spune că se simte un miros foarte ciudat în toată casa lor. They would claim that they'd been dealing with a growing stench that had now gotten too much to bear. Upon police arrival, they could clearly smell the horrid stench. Ok, deci că mirosea ceva foarte ciudat. That was until they searched the attic, where they found the dead body of a woman wrapped up and decomposing. Bro, mamă, cum am uitat în videoclipul ăsta, mă. Uai, face lumea ăștia așa ceva. Deci, știți de unde venea mirosul ăsta? S-au dus în pod și au găsit un cadavru de la o femeie care era, gen, avea substanțe de alea de să fie decomposing, nu știu cum îi zice. The family claimed to have no idea how the body had gotten. Bro, ce că ei nu știau cum cadavrul a ajuns acolo. No, sigur. Voi este suspecții principali, băi, șmecherilor. Though, what's especially odd about this case is that the only way to get into the attic is from the house's master bedroom. The body was never identified. N-a fost identificat niciodată corpul. And to this day, the case remains unsolved. Mamă, și ăla e nerezolvat și gândiți-vă, fraților, că sus în pod, gen, nu poți să te urci pe acoperiș sau ceva de genul, poți doar din dormitorul lor. Din master bedroom, din dormitorul mare să ajunge aici. Holy shit! 2. These next photos are pretty disturbing. Următoarele poze pe care o să le vedem sunt foarte creepy. In 2014, 2014. these pictures that feature a room in their attic that looks almost identical to a prison cell. Bro, uitați-vă ce-au găsit ăștia în podul lor. O cameră care arată ca o de-asta de închisoare. Posted the pictures, claimed they had just moved in and only recently found out about the room. Bro, deci că abia... deci ăștia au cumpărat casa și abia acum au găsit chestia asta. Moment, dar oare ce făcea vechiul proprietar? The room is painted light green, has one light, is only 4 feet tall, has uitați-vă, vă ca la o cameră de închisoare, ești de bun? The inside and the outside of the door. Most disturbingly, though, is the fact that the door has a lock on it that can only be accessed from the outside. Bro! Și această ușă avea un lacăt care poate să fie gen... Avea un cuietoare cum au toate ușile, dar doar de afară puteai să-l deschizi și să-l închizi. Bro, holy shit, man! The poster also states that in that specific part of the attic, there are no neighbors close enough to hear anyone yelling from inside. Mamă, și că acel loc este ales perfect pentru că dacă țipi de acolo nu te aude niciun vecin. Mamă, dar ce-o fi făcut vechiul proprietar, bro? It's hard to think of something good that this room could have been used for. Cu ce a folosit? Pentru ce a fost folosit asta? But considering the metal grate on the door, the foam bed inside, and the lock on the door, there's a high chance it wasn't good. Nu, mamă, uite-vă, aveau și de-alea de fier. Bro, cât de ciudat. 3. This one is just downright disturbing. A female by the name Tracy from Rock Hill, South Carolina started experiencing o fată pe nume Tracy some strange occurrences in her house. A început să aibă parte de niște chestii ciudate în casa ei. One night, at around 2:30 a.m., she claimed to hear weird noises coming from the attic, along with nails popping out from her ceiling. Ok, deși că într-o noapte la o oră foarte târzie a auzit un sunet foarte ciudat sus în pod și a mai auzit, face și a mai găsit niște unghii care ieșeau gen din ventilație. Unghii? At first she claimed to have thought it was something related to the paranormal. Credea că e ceva paranormal. She would later find out that it was her ex-boyfriend who she had broken up with 12 years prior and who had only recently been released from prison. Bro, ce? Fraților, ce? Ok, deci era gagică-su de care s-a despărțit acum 12 ani de zile și care a fost la închisoare și acum a fost eliberat. Bro, poftim? Oh my god, fraților. She would send up her adult nephew into the attic to see what was causing the disturbance.
And that was when Tracy's ex-boyfriend was found asleep in a back corner of the attic. Mamă, deși că și-a trimis și-a trimis alt, era acolo cu ceva nepot de-a ei, nu prea am înțeles, și l-a trimis acolo sus să vadă dacă e ceva în pod și l-a găsit pe ăsta cum dormea. Bă, ciudatule! After being discovered, the man would run downstairs and out of the house before police could arrive on scene. Mamă, deși că s-au speriat și au sunat la poliție, dar l-a fugit și a fost prins, nu? Upon further inspection, police would discover Tracy's ex-boyfriend had rigged the ceiling vents in such a way that he could look down at Tracy in her bedroom from his spot in the attic. Bro, ăsta a făcut ceva gaură sus în pod ca să poată să se uite la ea în dormitor. Bă, ce psihopat! They also found several Sonic cups filled with human waste. Și-și făcea nevoile acolo, bro, băi! Bă, voi vă dați seama că intra la închisoare 12 ani de zile. Și asta să faci când se zice, ăsta îi place la închisoare, pur și simplu. The thing that should be mentioned is that the only way to access Tracy's attic was through a door from inside the home. More specifically, in a hallway that connects her children's bedrooms. Mamă, deci singura modalitate pe care putea să ajungă acolo era printr-un hall care conecta camerele copiilor. Asta și avea copii, avea altă familie. Treci peste, băi. Especially along with the fact that the man has yet to be caught. N-a fost încă prins. Ala, mamă, ce ciudat. 4. 10-year-old Alex Kettler was your everyday average kid. Ok, deci un băiat de 10 ani pe nume Alex Kettler. Though, in 2013, while Alex was at his grandmother's house for a routine visit, he would get bored and decide to entertain himself by exploring his grandmother's attic. Ok, și ăsta s-a dus la bunică și s-a plictisit și a vrut să se distreze în pod. After a few minutes, Alex would find what he described as a strange-looking case. A găsit o cutie foarte ciudată. Alex would open the case and find a dead body inside. He would notify his family of what he found. Bro, a găsit asta? L-a găsit pe Tutankamon? And of course, they were horrified. It turns out the container was a sarcophagus tomb from Egypt with a mummified body inside. Bro, mamă, deci chiar era ceva pe bune. Ceva din Egipt, un corp mumificat. Mamă, ce tare! The mummified body was taken to a Berlin hospital. Experts believe the find to be an actual mummy, or if not, an incredibly accurate forgery. Bă, ideea e face că nu era o persoană care a fost așa, e o mumie pe bune s-ar putea. Mamă, bă, ce noroc a avut ăsta. Vă dați seama, faților, câți bani a luat pe chestia asta? Sper că a luat, adică așa ar fi corect. 5. A găsit o grenadă, nu spune. Martie 2014. Am mai auzit și eu asta, faților, oamenii găsesc nu la subsol, nu în pod, grenăzi din războaiele mondiale și de bun te panichezi, găsești o grenadă, ce fac cu ea, ce fac cu ea? Creek, Wisconsin. The family was going through some old army uniforms in their attic when they came across the grenades. The family was obviously shaken up by the situation, as if they weren't as careful, things could have gone bad fast. Ideea e că se uitau prin niște uniforme, da, să nu știu, și le-au găsit pe astea și nu au acasă la poliție. But luckily, the Milwaukee bomb squad was able to detonate the grenades before anyone was hurt. In January of 2016, ianuarie 2016, were called to investigate a vacant duplex in a neighborhood known for a lot of gang activity. Ok, aici erau foarte multe activități gang-related, adică erau gangurile alea din America. Tragically, upon arrival, they found the lifeless body of a child located in the attic of the duplex. Bro, în acest duplex era un copil mort. It's unclear how long the body had been there. Nu se știe de cât timp era acolo. On top of that, to this day, the body has yet to be identified. Și n-a fost identificat. What I find most disturbing is the fact that neighbor Deborah Plum claimed that nobody had lived on the second floor of the building for months leading up to the tragic discovery. Deci era un duplex unde cineva locuia jos și cineva locuia sus. Bro, și că nimeni nu a locuit sus de foarte mult timp, zicea aia de jos, pe poate ea l-a pus acolo. 7. Stanley Carter was a simple 21-year-old man down on his luck in life. And Stanley Carter, un băiat de 21 de ani. In 2008, Stanley would beg some of his old college friends to let him crash at their place until he got back on his feet. But after a long overstayed visit with no signs of Stanley trying to get his life back on track, his friends would ultimately kick him out, as they claimed he had overstayed his welcome at that point. Ok, deci că băiatul ăsta trecea printr-o perioadă mai proastă a vieții lui și a sunat, a luat legătura cu niște prieteni de la colegiul lui, de la facultatea lui și le-a zis că, bă, pot să stau și eu la voi până îmi pun viața din nou pe picioare, mă pun din nou pe picioare, și că ea a acceptat
Au stat la cât a stat? A stat mult timp, se pare că n-a dădea niciun semn că vrea să facă ceva cu viața lui, așa că l-au dat afară. Și ce-a făcut? S-a întors? Stanley, obviously frustrated by this, Era would find frustrat. another opportunity in the form of the next-door neighbor's attic, where he successfully hid and overall lived for a week. Oh, și timp de o săptămână, fraților, s-a băgat în podul vecinului. Bă, frățiorul nostru făcea orice să doarmă undeva cu un acoperiș deasupra capului. Era un hustler. Stanley would be found by homeowner Stacy Ferens, who stated that she first noticed him when she caught him coming down from her attic wearing her daughter's pants and her own sweatshirt and shoes. What? Deci că ăsta, fraților, purta, deci deținătoarea casei l-a văzut cum purta pantalonii ei, purta nu știu ce de alu fică sau what? Stacy would later state that looking back, she believed Stanley had been helping himself. Stână. But also her food. Stanley would later be arrested for breaking into Stacy's home through the attic. Ok, Stanley a fost arestat așa, că i-a furat și mâncarea. Frățiorul nostru vrea să supraviețuiască. 8. Reddit user Mostly Grapes posted this photo of a monkey back in 2014. Bro, ok, asta e horror. Asta e horror în 2014 să găsești asta, chiar e horror. Ok, 2014. Oricând să o găsești e horror. The user claimed to have found it in his attic. A găsit în podul It's lui. definitely one of the more tame findings. It's still pretty horrifying, especially when you take a better look at the condition of the toy. Definitely not something you'd want to find in your attic. Asta nu vrei să găsești în podul tău. Bai și tu dreptatea ta acum, frățior. 9. Are și asta de dreptatea lui, cine vrea să găsească asta. Ace Floor's ex. Bro, uite-ți-vă ce a găsit ăsta. A găsit o foaie cu do you see him. Mama, asta e mare frică de-a mea, frățior, să găsesc o foaie de asta, vă zic sincer, ești nebun. E horror să găsești așa ceva. The user claimed to have found the photo in the attic of his vacation home. They also claim that while in the image itself it's hard to see, they can make out the outline of a house, but nothing else. Just under the photo, handwritten text that reads, "Do you see him?" with seemingly random capitalization is clearly shown. At least from what I can see, the photo itself is just black, with obvious scratch marks. Ok, deci ideea e că fotografia e neagră și are niște zgârietori, adică pe cine să vedem? Though comments replying to the post claim to see a figure. Și că văd o figură, eu nu văd. It makes you wonder what the backstory to this photo really was. Da, te gândești, bă, oare care-i treaba cu backstory-ul de la fotografia asta? Habar n-am. 10. Zhang was a homeless man in China, desperate to find anywhere to live that wasn't Ok, Zhang era un băiat om al străzii în China și a găsit un pod, da? busy streets. And unfortunately, house owner, surnamed Wang, would become victim to Zhang's desires. In May of 2014, Wang became suspicious, as he would start to one by one slowly notice money and other valuable items go missing from his home. Ok, deci o persoană face în 2014, stătea acasă și observa că lipsesc niște chestii, lipsesc niște bani, a venit frățiorul Zhang, a venit, s-a mutat acolo. Despite any signs of breaking and entering. Însă ideea era că nu părea că a fost jefuit, bro, pentru că persoana respectivă nu intra la tine în casă, era la tine în casă de mult. Finally, on May 29th, Wang would alert police, as upon his arrival back from work, he would notice one of his doors locked from the inside. Something he obviously didn't do. La Zhang ăla e și prost, frate. Deci odată când a venit de la muncă, asta, când a sunat asta la poliție, și-a dat seama că ușa de-a lui e închisă pe dinăuntru. El n-a închis-o, că el n-avea cum să o închidă pe dinăuntru. When police arrived, they would discover a hole in Wang's kitchen ceiling, which they soon found out led to an attic-like crawl space in the top of Wang's 3-story apartment building. Uitați-vă, fraților, și-a găsit podul ăsta. Upon further inspection, police would discover Zhang living inside. L-au găsit pe Zhang, frățiorul Zhang. Confessed that he had nowhere to live, which forced him to take up residence. Și că și Zhang zice că, băi, n-aveam unde să treci și a trebuit să iau atitudine. Bravo, Zhang, frățior, bravo. Apartment. He would also confess that he did the same thing with another resident from the apartment building. Oh my god, ce că am mai făcut chestia asta odată. Bă, dar de ce ai zis, bă, prostule? Zhang was found guilty of using both apartments for his personal needs and even stealing the equivalent of $320. A furat și $320. Nu te puteai abține că-ți dau omul un loc unde să trăiești. Mamă, nu-mi place poza asta. After some students in Norway had bought a new house, they of course wanted to explore everything it had to offer. Niște studenți din Norvegia au cumpărat o nouă casă și voiau să exploreze tot ce poate să ofere, normal. And after searching around in the attic for a while, it looked to be your average attic with random boxes lying around and dust pretty much everywhere. Ok, și ăsta era podul. But
Normal. One of them had gotten suspicious as to the small size of the attic compared to the rest of the house. They were able to find a hidden room by kicking down one of the walls. Bro, și-au găsit această cameră. The room itself featured an alarm made from a single light bulb, an old map of Europe, and a sign that translated to, "If you got a bad stomach, you're not allowed to enter." Ok, a găsit această alarmă și un semn unde zice că dacă ai un stomac rău, nu ai voie să intri. Unde să intru, frățiorul? It's safe to assume the room was some kind of refugee bunker during World War II. Oh my god, bro! Poate era un bunker pentru al doilea război mondial, mamă, ce tare. Still a pretty disturbing sight to have found in your own house. Ceva ciudat, mamă, dar ce tare. 12. Ce e asta? A little more normal, but still pretty horrifying. Asta e ceva mai normală. User Bay Me would post this photo showing what they had found in their attic. The photo clearly shows a giant wasp's nest taken from their attic. Luckily it looks abandoned, though it's definitely still not something ceva face cu muște. you want to come across, especially considering its size. Ok, n-am înțeles că e treaba 13. Ultima. 4 college students had just recently moved into their new home for the semester. Ok, 4 studenți s-au mutat în această casă. Like any new house owner, they wanted to explore all Au vrut să exploreze ca data trecută, ca ceilalți. Și podul. After realizing the attic wasn't empty, they got a little concerned. And that's when they found this Halloween-like Grim Reaper. Bro, și-au găsit, mamă, ce m-am speriat, au găsit această chestie, mamă. Ăla a lăsat acolo intenționat, ești de bun. Why the house owner would leave this in the attic is still unknown. De ce am făcut house ownerul ăsta? Să-și bată joc de aici, de bun. It's only a decoration. The fact that the house owner left it behind is still pretty disturbing. E ciudat că proprietarul a lăsat-o acolo. Băi, și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai creepy chestie găsită. Mie, de departe, asta. Da, faptul că ciudatul ăsta s-a întors la femeia și n-a lăsat-o în pace. Asta mi s-a părut mie cea mai creepy. Scrieți voi care vi s-a părut vouă.